dacă am făcut un shorts astăzi, am zis să postez și un videoclip, adică să vă zic cam așa ce fac eu pe la țară, pentru că eu acum sunt la țară, sunt aici în spatele magazinului, adică aici prin spate la mine la țară și o să văd ce pot să fac eu la țară. Mă joc pe laptop, dacă e ziua frumoasă, mai mă duc, mai astea. Da, mai mă duc să mă dau cu trotineta, pentru că am trotinetă electrică, cum am postat și data trecută, parcă un videoclip cu trotinetă electrică despre satul meu. Și na. Da, și cam asta fac eu. Și mai mult stau cu prieteni, că vin, adică suntem sâmbătă și nu prea mai veni prieteni, n-am mai stat cu ei deloc, nici măcar nu m-am întâlnit cu ei, decât cu o prietenă anume, Alexandra, care prietenii mei sau prietele mele n-au venit încă, dar o să apară, vă promit eu că o să apară. Hai să vă zic ce mai fac eu. Deci, sunt la țară, mai mă duc prin spate, mai mănânc căpșuni, că da, la mine s-au făcut căpșunile, mai mănânc din cireșul, mai fac cireșe. După ce fac cireșe, mai vin la mine, mai stau la televizor. Da. Dacă vreți să veniți la mine acasă, ori veniți la Ploiești în Baierea București, nu Ploiești, Baierea București, Ploiești, Baierea București, veniți la mine, sunați la Interforn 28 și la etajul 5 stau și scrie acolo pe ușă 25 și mea 25 și îmi pun eu un poster. Nu scrie 28, deci nu 25, 28. La 28. Vă ce în Ploiești, Baierea București, așa, sunt la 28. După ce urcați cu liftul la etajul 5, o să ziceți acolo, să căutați acolo ușa 2 cu numărul 25, nu, 28, cu ușa 28 și după aceea sunați la interfon și da, o să vă răspundă din familia mea și o să mă chem pe mine și o să vorbesc cu voi. Dacă vreți, să lăsați și voi un like, un subscribe, să vă abonați la canalul meu. Dacă nu vă uitați la videoclipurile mele, vă rog decât să apăsați pe butonul de subscribe, ca visul meu să ajung la 100 de abonați. Asta e visul meu, acum am 3 abonați, depinde de voi. Hai să vă abonați, să aveți o zi bună și la revedere, pa, pa!